Și acum întrebăm, bă, dacă mă uit la un film, merg în iad? Păi, hai să înțelegem cum analizăm noi un film. În Biblie nu scrie nici unde că cel ce se uită la imagini rulante va merge în iad. Și nu existau în vremea aceea filme. Dar putem să observăm câteva argumente care stau, dacă vreți, împotriva unui film banal. Prin urmare, filmul arată scene care arată violență, curvie, îmbătare, furt, minciună, înjurături, expresii vulgare și multe altele. Toate acestea sunt arătate în film. Apostolul Pavel spune lucruri asemănătoare cu acestea. Adică tot ceea ce vedem acolo se încadrează în lista acestor practici condamnate. Dacă cineva vă invită la un banchet să stați la masă și să beți împreună cu ei, ce ați spune? Eu la așa ceva nu pot să mă duc. Eu sunt copilul Domnului, n-am voie să fiu într-un astfel de loc. Bun, și acum, noi ne facem părtași cu niște actori care exact asta practică prin scenariile lor, prin actoria lor. Noi ne facem părtași cu aceste lucruri. Și în Psalmul 50 spune foarte clar că dacă vezi un hoț, te unești cu el, te unești cu preacurvarii, adică devii una cu ei prin practica care o observi și care o îngădui să fie pe lângă tine. Păi noi care suntem mântuiți, născuți din nou, suntem transportați, dacă vreți, spiritual în alt mediu. Măcar că încă suntem aici, pe pământ, noi suntem spiritual vorbind cu Hristos în locurile cerești. Prin urmare, noi suntem legați de Domnul. E ca și cum ai scoate un pește din apă și îl bagi pe pământ. Ăla moare, că nu e în mediul lui adecvat. Sau iei un om și îl bagi în apă forțat și îl ții acolo. Ăla moare, că nu e în mediul lui. Eu, ca și creștin, sunt construit pentru un mediu spiritual curat. Dacă intru într-un mediu murdar, în care se bea, se înjură, se curvește, se fac lucruri murdare, eu fac o reacție alergică. Cum sunt unii care dacă mănâncă alune sau ceva, mor, literal, se umflă gâtul și mor. Este șoc anafalactic, moare pe loc. Similar, creștinul trebuie să aibă o reacție violentă împotriva păcatului. Eu nu pot sta într-un astfel loc. Simt că cade pe mine clădirea, trebuie să fug afară. Mi-e groază să stau acolo. Bun, n-am sta într-un bordel. Cam crede că ne-ar nimici Dumnezeu pe loc. N-am stat într-un bar la crâșmă. N-am stat într-un loc în care se spun cuvinte porcoase și înjurături. N-am stat cu nevoie. Dar stăm în fața unui ecran în care ascultăm, vedem și dacă vreți contribuim prin plăcerea noastră care o savurăm exact la aceste lucruri. Acum eu vă întreb, e normal să te uiți la un film sau nu, dragii mei? Nu v-am spus eu că e păcat, că-n iad cu voi. V-am întrebat, e normal, bazat pe ce am argumentat logic, după Sfânta Scriptură și alte lucruri asemănătoare cu acestea. E normal să te uiți sau nu? Sigur se implică, bun, dacă mă uit pe YouTube cum să tai un lemn, trebuie să fac ceva tâmplărie și mă, e un păcat asta? Păi judecați voi singuri, dragii mei, lucrurile care le vezi, la ce te îndeamnă, ce spune, ce te învață, urmărești secvențe dintr-o istorie. Nu e un păcat asta. Vorbim aici despre aceste practici care vin dintr-o societate care e imbibată cu păcatul și făcută intenționat să strice mintea oamenilor. Și apoi noi spunem, lasă că Dumnezeu trebuie să ne ierte și pe noi. Zicea unul, oricum trebuie să ne bage Dumnezeu în rai, că mai bun ca noi nu are. Vai de noi, vai de noi! Că la potop doar 8 oameni au scăpat. Din Sodoma și Gomora, doar 4 au scăpat și numai 3 au mers până la capăt. Nu uitați că ginerii și fetele lui Lot au rămas în Sodoma. Erau copiii lui. El a încercat să-i scape și n-au vrut. Au murit împreună cu sodomiții. Dumnezeu e sfânt, dragii mei. Amin. Să nu ne jucăm cu sfințenia lui Dumnezeu. Că s-ar putea într-o zi să coboare sfințenia Domnului și să ne îngrozim de ceea ce înseamnă puterea lui Dumnezeu. Negru pe alb, toate practicile dintr-un film sunt păcat. Și atunci ce fac eu urmărind secvențe care duc la păcat? Care incită la păcat? Psalmul 50 spune mai departe, iată ce ai făcut și eu am tăcut și ai crezut că eu sunt ca tine. Ziceam aseară, numai pentru că nu te-a trăznit Dumnezeu când te-ai uitat la un film, nu înseamnă că ai voie, ai văzut, m-am uitat și n-am murit. Dragul meu, ăsta e harul lui Hristos care încă te mai acoperă. Hristos încă mijlocește în fața Tatălui. Nu vă jucați cu sfințenia Domnului. Dumnezeu ne cheamă să fim sfinți. Și după cum cel ce v-a chemat este sfânt întru totul, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. În toate domeniile vieții, Doamne ajută!
Atunci, cum am putea noi să evaluăm ca și familii divertismentul modern și practicile contemporane tehnologice vis-a-vis de familia noastră? Gata, la noi în familie, nu televizor, nu celular, nu laptop, n-ai voie nici internet, noi numai rugăciune, post și sfințire. Realitatea e că nu putem să facem asta în sensul că lumea în care trăim necesită aceste lucruri. Inevitabil, toți avem telefoane. Eu primesc mesaje din Canada și acum, peste zi, mă sună frații, vin mesaje, îți de acasă, trebuie să răspund. Și la mii de kilometri distanță. E normal, avem nevoie de ele. E-mail-uri, îmi scrie de la oraș, îmi scrie de la alții. Toate acestea vin pentru că avem nevoie de ele. Avem nevoie de laptop, de computer, lucrăm la firme care necesită. Am programat lumea aceasta în tehnologia ei prin aceste elemente. Avem nevoie de ele. Copiii noștri cresc într-o lume tehnologică. Trebuie să știe cum lucrează. Nu spune că este un păcat totul și nu ai voie absolut nimic. Dar cum ar trebui să evaluăm ca și familie aceste lucruri? A spune în primul rând, fugiți de orice apariție a răului. Versetul 22 din 1 Tesaloniceni, capitolul 5, spune, feriți-vă de orice se pare rău. Nu spune ce e rău, ai învederat. Orice are o apartenență, o apariție, o ilustrație, ce seamănă cu răul. Eu v-am spus așa, deci dacă eu mă gândesc la un film de la Hollywood, ăla de 2 ore jumate, ăia vin, sar, taie capul la unul, înviază, se culcă împreună, ies afară, și în final, cu un soare care apune dragoste până la sfârșit. Dacă te uiți la așa ceva, toate acele au umbre de imoralitate. Păi ce vreți, dragii mei, să mă uit la film să fac numai așa și așa, așa și la fiecare secvență când nu-i voie și am prins colțul ochiului, vai, Doamne, iartă-mă? Nu, dacă are ceva rău, mai bine mă feresc. Mă feresc, fug de el, n-am de face cu el, nu stau în cameră cu el, ca nu cumva să-mi pătez haina. Feriți-vă de orice se pare rău și aplicați aceasta la orice.